Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să văd ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine în plan personal, profesional, financiar, dar și surpriza din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii. Dacă n-ai apăsat butonul abonează-te sau subscribe, o poți face, pentru că mă ajuți foarte mult, sau să lași un comentariu sau să împărtășești videoclipul cu cineva. 2 de monede, 3 de spade, moarte, o conexiune cu un scorpion. Ce văd aici e o persoană care e foarte delăsătoare, nu știu, e o persoană care nu prea știe ce vrea, nu prea știe ce își dorește, poate e o persoană supărată în legătură cu un sfârșit, în legătură cu ceva ce nu mai poate funcționa. Mai văd aici o conexiune cu zodia Scorpion, dar poate pentru unii are legătură și cu o perioadă în care e nevoie să acceptați un sfârșit în viața voastră, că e vorba de o relație, că e vorba de o colaborare, că e vorba de o prietenie. Aici e clar că o transformare trebuie făcută, da? O schimbare mare. Hai să vedem în plan personal, da? Uite, avem regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd aici un bărbat foarte sigur pe el, stabil, e vorba de un bărbat care știe bine ce își dorește, e vorba de un bărbat care știe foarte bine încotro se îndreaptă, doar că e vorba de un personaj fie mai zgârcit, fie e vorba de un personaj mai încăpățânat, mai rigid, un om pe care, repet, te poți baza, doar că e o persoană foarte dificilă. Apoi avem asul de monede, uite, aici o propunere, o veste care apare legată de bani. Poate să fie și o veste legată de partea materială, dar în alte cazuri văd aici ca un fel de dovadă pe care o primiți. Unii e posibil să primiți un cadou din partea acestei persoane sau un sfat extraordinar de bun. Parcă mergi într-un loc nou, într-o situație nouă. Hai să vedem regele de monede. Și avem așa bărbatul și copilul. Uite, poate pentru unii să fie vorba despre un bărbat cu un copil sau să fie vorba despre o nouă persoană care te privește din umbră, poate e cineva care își dorește să te cunoască mai bine sau este vorba despre cineva care își dorește un nou început. Uite, e cineva de la distanță care se gândește la tine. Poate să fie un prieten, dar nu neapărat de dragoste, sau poate să fie cineva din familia ta. Hai să vedem asul de monede. Ce spune? Wow, avem așa, o doamnă privilegiată și avem ofițerul, da? Sau o persoană cu uniformă. În plan personal, ce văd eu aici, are legătură cu cineva care îți poate face, uite, dacă ești femeie, asul ăsta de monede înseamnă un privilegiu, înseamnă un cadou, o bucurie, poate să reprezinte și un nou început. Putem să discutăm aici și despre o nouă etapă a vieții tale. Poate chiar cineva care își dorește ceva oficial. Uite, avem bani neașteptați și o cameră, da? Deci poate știu eu niște bani pe care îi primești, un cadou, poate ceva pentru casa ta. Și avem mesaj și îndrăgostiții. Poate e o veste de dragoste, o invitație la dragoste sau poate pur și simplu este cineva care te apreciază. Ți-am zis, poate să fie un prieten care te apreciază foarte mult. Dar uite, din nou, e ceva legat de o călătorie, cineva care se gândește la o călătorie. Cinciul de bâte. Aici văd oarecare agitație legată de bani, o agitație legată de muncă, poate să fie o concurență la locul de muncă. Pentru alții putem să discutăm și despre o agitație care are legătură cu o gelozie, deci poate o persoană geloasă. În alte cazuri, pur și simplu, este o agitație aici care apare. Diavolul, o conexiune cu un Capricorn, dar și o veste bună legată de bani. De asemenea, ce văd aici poate avea legătură și cu o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea din punct de vedere financiar. Tot cartea aceasta poate să reprezinte, uite,
și faptul că e posibil să intri în contact cu cineva căruia îi place foarte mult să dețină puterea. Este vorba despre o persoană căreia îi place foarte mult să acționeze cumva. Este vorba despre o persoană care are nevoie de aplauze. Ia să vedem cinciul de bâte ce spune. Și avem așa. Sicriul și o curte, da? O veste mare. Deci, pentru voi aici, uite, poate să reprezinte și o veste. O veste care poate să țină de ideea aceasta de sfârșit. Da? Deci e un sfârșit, e o schimbare care nu se acceptă. Hai să vedem ce spune și această carte, da? Diavolul. Și avem așa, judecata și o persoană împovărată. Poate cineva frustrat sau frustrată, cineva care judecă, poate o colegă, un coleg, poate pentru unii să fie și o veste bună pe care o primiți legată de sfera financiară, deci poate ceva aici nu funcționa și în sfârșit se întâmplă minunea. În sfârșit ești susținut. Avem îngrijorare, onoruri mari și un bărbat. Deci poate cineva care e îngrijorat aici pentru tine. Mai vrea un mesaj. Aici sunt niște așteptări pe care cineva le are, dar e vorba de o persoană falsă. Posibil să afli ceva despre o persoană care e falsă în jurul tău. Fie este vorba despre cineva care a promis ceva și nu face, fie este vorba despre un coleg care nu este sincer sau poate chiar pentru unii, atenție, pot fi lucruri la nivel mai înalt de atât. Cineva aici care se gândește la o schimbare bruscă. Hai să vedem ce zice acest tarot. Și avem așa, 10 de bâte, 7 de cupe. Aici poate are legătură cu o povară, da? O apăsare foarte mare a cuiva, poate are legătură și cu tot felul de revelații. Pentru unii dintre voi poate să fie vorba și despre cineva care promite multe. În alte cazuri, ce văd eu e că se clarifică ceva. Avem așa zodia Fecioară și mai avem și zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Eu cred că e vorba de o clarificare foarte puternică, da, care apare aici din punct de vedere profesional. Și cred, repet, că are legătură cu o problemă financiară sau cu o problemă care ține de ideea de control. Uite, e și un bărbat care e supărat. Surpriza în toată povestea asta, magicianul 8 de bâte. Cineva care încearcă aici să te cucerească, cineva care încearcă să te ademenească undeva. Poate e o persoană care îți face niște complimente. Sau pentru unii poate să fie vorba despre o persoană care pur și simplu întrece măsura. Hai să vedem magicianul. 6 de monede. Surpriza are legătură cu un cadou. Cineva încearcă să te mituiască, cineva încearcă să-ți ofere ceva. Poate te convinge. De asemenea, surpriza poate avea legătură și cu sfera aceasta materială. Mai vreau un mesaj. 4 de monede. Poate pentru unii, uite, e cineva care e foarte posesiv, cineva care e foarte sigur pe el, cineva care e dispus să bage bani, cineva care e dispus să fie puțin stabil sau cineva care are nevoie de stabilitate, are nevoie de siguranță. Hai să vedem 8 de bâte ce spune. Și avem așa, judecata 10 de monede, o legătură cu ideea de casă, de familie. Uite, deci surpriza are legătură cu cineva care vrea să te revadă, cineva care îți vine în casă, cineva care vrea să se apropie de tine mai mult. Poate e vorba și de cineva, uite, e un bărbat foarte puternic ăsta, foarte sigur pe el. Poate pentru unii, știu eu, așteptați o veste, dar e o veste care vine extrem de rapid.
E ca un anunț care se face, fie la muncă, fie în cercul de prieteni, fie în general, afli despre o știre, ceva care îți ridică moralul, dar care are legătură și cu o pasiune foarte puternică. Uite, avem 6 de bâte, deci o victorie. Poate e cineva care vrea ceva rapid aici și acum, cineva care nu are răbdare de felul său. Dar ce mai văd eu aici, uite, avem și o dezamăgire a cuiva. Da? Poate pentru unii să fie vorba despre un bărbat ușor frustrat, supărat. Bun, hai să vedem încă un mesaj. Să vedem ce zice acest oracol. Care-i surpriza? Ei, surpriza, uite, a ieșit din nou acest sicriu, deci e vorba de un sfârșit. Un sfârșit cu sinceritate, da? Poate să fie vorba despre o transformare a cuiva, cineva care trece prin niște schimbări. Și uite, aici pot fi niște secrete care sunt spuse și care au fost îngropate de mult timp. Avem muntele și florile. Ei, poate aici pentru unii să fie vorba despre o bucurie. E o bucurie foarte mare, dar care, nu știu, are legătură și cu ideea de timp. Poate să fie cineva, nu știu, care își dorește poate o aventură sau cineva care reacționează într-un mod superficial, într-un mod dur. Și avem așa, femeia și labirintul. Deci aici are legătură cu o situație încurcată. Ceva care e de mult timp încurcat. Și care, uite, acum se rezolvă. Hai să vedem Keeperul totuși ce spune. Care e surpriza aici? Ei, surpriza, uite, e vorba de un bărbat în putere, un bărbat sigur pe el, stăpân și de niște onoruri mari, adică niște vorbe mari pe care persoana asta ți le spune. E ca și cum omul ăsta te ridică undeva pe un piedestal, încearcă să te convingă de un anumit lucru. Și uite, avem și bani neașteptați sau un cadou, o propunere de asemenea pe care o primești. Avem o femeie matură și ocupație. Poate cineva care își arată admirația pentru ocupația ta, pentru ceea ce tu faci. Poate cineva care îți arată care își arată admirația pentru ceva anume. E cineva care își dorește aici o schimbare și care e posibil să încerce să intre oarecum pe sub pielea ta. Bun, hai să vedem acum ce zice acest oracol. Uite că nu pot să iau cartea asta. Ia să vedem noi. Ei, avem aici rechinul, deci o luptă pentru supraviețuire. Da? E vorba de o luptă de putere. Și avem distanță, călătorii. Da? Deci e vorba de o luptă aici, fie legată de o călătorie, fie are legătură cu niște decizii pe termen lung. Iar apoi avem putere, succes și leul. Deci e ceva legat și de o persoană puternică. E ceva legat și de cineva care luptă pentru teritoriul său. Da? Deci posibil aici să aveți de-a face cu un personaj foarte hotărât. E cineva care știe enorm de bine ce își dorește. Uite, e un bărbat cu gânduri de căsătorie. Deci un bărbat cu gânduri serioase. Uite, care vrea casă, vrea stabilitate, vrea transformare. Cumva cineva care ar vrea să transformați prietenia dintre voi. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Cu surpriză. Avem o gheară, da? Atenție, nu risca, da? Deci aici propunerea asta ți se recomandă să o iei, să o cântărești, pentru că poate fi o tentație care strică lucrurile. Și avem o dorință care nu este garantată.
Avem ochiul, abilități psihice, ai încredere în intuiția ta. Deci tentația asta care apare, ți se spune foarte clar să ai încredere în intuiția ta, pentru că tu vei simți că acolo ceva nu e în regulă, ți se cere mai multă prudență, ți se cere să frânezi, să iei totul încet și sigur. Uite, avem aici și o femeie blondă sau o femeie sinceră, a relaționa sau a negocia cu o femeie cu părul blond, gri sau alb. Și avem și un bărbat cu părul deschis la culoare. Un bărbat cu părul blond, gri sau alb, da? La fel. Interesant. Mai vreau un mesaj. Ei, avem aici un papagal. Cineva bârfește despre tine. Cineva vorbește despre secretele tale. Avem fluierul. Dezamăgire în legătură cu un prieten sau în legătură cu iubirea. Poate cineva aici care întrece măsura. Poate să fie și asta. Și avem așa, luna septembrie, cifra 9, zodia Fecioară, zodia Balanță. Poate ceva ce s-a întâmplat în septembrie și avem șoarecii. O problemă legată de prieteni sau de familie. Avem aici. Și avem buchetul. Complimente de la un admirator. Pentru unii eu așa cred. Că cineva aici parcă ar vrea să se apropie de tine. Cineva parcă ar vrea să te cunoască mai bine. Mai vreau un mesaj. Și avem furnica, muncă, succes. Deci cineva care parcă încearcă să guste din succesul tău. Și avem un curcubeu. Cea mai dificilă parte din această situație s-a terminat. Iar apoi avem munții, o provocare majoră pe care tu ai de trecut. Deci e ca și cum e ultima provocare pe care e nevoie să o mai treci. Și eu cred că vei reuși. Probleme care trebuie rezolvate și se rezolvă. Și avem pasărea, da? Deci așteaptă aceste vești. Poate să fie, uite, și curcanul o persoană care se comportă într-un mod ciudat, dar până la urmă eu văd că se rezolvă lucrurile. Da, pentru că, uite, avem bolul și avem și o recompensă materială, cumva. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.